Apropo de jucători aceștia tineri, am citit că ați prelungit cu Andrei Vlad. Cum adică? Că ați prelungit contractul sau e în formație eronată? Păi dar ce? Dar cu Vlad am prelungit contractul ce? Mai avea o contractoare până încă 5 ani, 7 ani, nu știu cât are. A, înseamnă că cine știe ce... Nu știu, el are pe 4 ani, 5 ani, nu știu, dar știu că avem contractul. Da. Da. Bine, domnul Becali, mulțumesc. Andrei Vlad, e un portar la care să renunțăm la el, așa. Păi asta era întrebarea, dacă n-ar fi fost informația asta. Păi dar nu, tată, dar Andrei Vlad, stai puțin. Dar numai trebuie să înțeleagă un lucru. Că toți au șansă, nu? Cum a zis, cum a avut șansă Andrei Vlad și a avut Vlad, nu? E acum a venit unul, Turnovan, care nu poate să mai primească gol, nu vezi? Și atunci cum să-l scoți? E șansa lui să-i o primească și el. M-a venit-o și Vlad. Mai tânăr Vlad. La tinerețe mai crudă. Da. E un portar de perspectivă cu toate defectele lui, dar până se coace ar trebui să mai așteptați puțin. Nu, e la el, nu că până se coace, că e, dar el trebuie doar atâta. Când el este în poartă, trebuie să știe numai poarta. Nu mergi la portarul, dar cu orice portar care se relaxează, primește gol. În poartă, când ești, n-ai voie să te relaxezi, sau n-ai voie să te dai important. Ați văzut că la un moment dat, pe la început, mai făcea și pe piept, stop. Și până am zis și eu. Mă, tu ce faci, nu tu faci stop-uri pe pieptul? Păi tu ești portar, mă, sau ești fotbalist? Iar lumea mea să-i zic. Și a zis mie, băi, joacă simplu, termină cu astea, cu stop pe piept. Vezi? De acolo pleacă, să știi. De la sub pe piept pleacă. Relaxarea aia de la sub, acum nu mai face. Dar înseamnă că are o altă relaxare care noi nu o știm. Și care nu ne arată. Ascunsă. E, aia ascunsă relaxare, dacă o va cerceta bine și va fi concentrat când e în poartă, nu va mai greși Vlad. Dar care e relaxarea ascunsă? Nu știu. Nu știu. Nu știu, pe asta o arăta cu pieptul. Asta o vedeam. Încrederea prea mare. Da. Bornescu spune că încrederea prea mare în el. E Mircea aici. Bravo. Bună ziua. Ba, bravo, asta cred, da. Sau încrederea prea mare combinată cu trufia. Înțelegi? Adică să mai lase din... Nu știu, din o senzație de-asta de supraestimare, de valoare. Da. Adică te dai important. Bă, când o prinzi mingea, bă, prinde-mă. Când văd câte unii că fac figurii, o ia cu o mână, face la mișto, că o dă, se face la mișto, că o prinde, până vine atacantul, nu mai fă așa. Prinde-mă mingea, mă, lasă-mă, când vine atacantul, te faci că aștepți să tragi de timp. Ia-ți-mă mingea ta, care ta și vezi de treabă, termină cu figurile. Eu așa cred că trebuie să fac un portat. Să termine cu figurile. Mulțumim, domnule Becali.